Spre gloria Domnului, voi recita poezia Solomon și Sunamita. Privesc departe, spre Sion, prin veacuri minunate, și aud ecoul dintr-un ton, vibrând peste cetate. Ierusalimul e în amurg, sub raza argintie, izvoarele la vale curg, domoale spre câmpie. Scripea palatul în raza lumii și în culori de astre, în parcul de smochin și nuci sta Solomon Sihastru. Și gândurile ce se nasc în vis de astă dată sunt izvorâte din Damasc, de dorul după fată, o fiică de neam sirian, o ciobăniță sclavă, ce te-a atras? O, Solomon, ce stai pe atâta slavă, tu stai pe tron, ea stă la oi, tu în slavă, ea la stână. O, nu sunt fete pe la noi, de zici că e regină? O, cine-i altul mai presus, un împărat ca tine în neamul tău? O, câte nus, crăioase și regine, tu ai 60 la curtea ta, 80 de țitoare, mă mir că în minte poți purta un chip de servitoare. Cum poți tu florile din strat, 1000 rupe în mână, tu ai crăiese la palat și vrei să o duci din stână? Când te aud cum o descrii, în mersul de tot stilul, ca ea nu-i alta pe pământ. O, e departe Israelul, și dacă n-am cunoaște-o noi, că nu e stil de floare, e arsă, parcă ar fi de jos, de razele de soare. Tu faci mai mult ca trandafir, chiar muntele tămâie, și începi atâta să o descrii, din cap până în călcâie. Aud mereu același ton și versuri ziua întreagă și spui căraș regat și toron, atâta zi de dragă. Prefer la stână să te duci sau păzător la vie. Preferi pe orice drum să apuci. De ce? Ai vrea să vină. Repetă-ți versul ce l-ai spus, cântându-ți trista soartă, când tu acasă le-a te-ai dus și te-ai bătut în poartă. De-aia din pat și răspuns. Dar fără să iasă afară, m-am dezbrăcat și m-am culcat. Și cum să mă îmbrăc iară? Atât de rece te-a respins. Din partea ei copila, nici simț de om nu a avut, nici dragoste, nici milă. Afară cerul revărsa, un vânt de sud cu ploaie, iar ei de om nu-i păsa că hainele-ți înmoaie, nici că în pieptul tău de dor. Purtata-i astă noapte, prin munți, prin dealuri, prin livezi pentru o iubire șoaptă. Tu te-ai întors pe același drum, ferbând în gelozie. De ce? Mă întreb și eu acum, de ce n-a vrut să vină? Târziu în noapte s-a trezit, că n-a făcut de-a bine și te-a strigat, te-ar fi dorit, ieșită după tine. Dar tu de mult ai și plecat, nici n-a păruse zorii și în ceasul nopții întârziat au prins-o păzătorii. Bătut-o au și-au rănit, era aproape moartă și-a plâns ea mult că n-a venit, când i-ai bătut în poartă. Și acum, ce folos să plângi? Distrus ești de o copilă, au dus-o cei străini pe mâini, zdrobită fără milă. Tu între regi ești renumit, te știe orice țară, palatul ce l-ai construit și înțelepciunea-ți rară. Și rangul tău și tot ce ai, cum poți să înțelege pentru o copilă să te dai? O, ce ai în tine, rege, ziua și noaptea o discuți, cum n-ar fi altă fată. Ne pare a fi ieșit din minți,
tu rede de asta dată. Trecut au ani, rând pe rând, din mintea mea menită, și eu așa ziceam în gând, o-ți cauți pe Sunamita. O, azi mă văd că-s păcătos și vin să-mi cer iertare, când tu prin Duhul lui Iisus vorbeai o taină mare. O, Solomon, tu tot ce ai spus în verdea ta iubită e întâmplarea cu Iisus. Și a doua Sunamită. Sunt 2000 de ani de când te cheamă în gelozie, prin munți, afară, prin livezi, dar ea nu vrea să vină. O cheamă în slava lui cea mare, în slava lui de rege, deși e fiu de Dumnezeu. Ea tot nu-l înțelege. Tu i-ai bătut odată în geam, vroind să o cheme acasă, dar ea de tine murmura de fiecare dată. O, spune suflete ce stai și asculți aceste toate, de când te cheamă el la rai. De când la poartă îți bate, el nu mai poate de al tău dor. De atâta timp te cheamă, de atâtea veacuri bate în geam, crezând că o să-ți dai seama. Unde ai văzut atâta dor? În lume la vreun mire, să fie aprins așa amor, mireasa în iubire, să vină el, cerul lăsând, și dezbrăcat de slavă, să-l vezi îngheți izmani plângând de dorul tău. O sclavă, mai mult, ia roba de la oi, pe Dumnezeu să-l poarte. Pe Crist iubirea pentru noi l-a dat chiar și la moarte, să-l vezi cu sufletul îmbătat, luând o cruce în spate și urcă, neîncetat în timp ce altul bate. Și parcă orice spini și cui și lovituri de bice le capătă în iubirea ta, nimic nu zice. Și atunci pe cruce când l-ai pus, cu lacrimi în iubire, pe fața mirelui Iisus, și atunci vedea iubire, parcă pe brațe te-ar fi pus, ca pe un copil o mamă, de amorul ce era aprins, nimic nu-ți lua în seamă. Aprins de amorul tău cel drag, ascultă-l cum se roagă, o, Tată, iartă-i că nu știu. Și atunci erai dragă, tu întindeai oțet în sus, ca să îl pui pe buze, dar dragostea ce ardea Iisus, și atunci îți cerea scuze. Tu te-ai văzut în ochii lui, atât de mult iubită, ca Solomon, poți chiar să-i spui, tu nu ești Sunamită. O, bine ar fi să asculți cu drag pe Solomon cum cântă, ai mirele ce-ți bate în prag, să faci logodnă sfântă, să dai divorțul la păcat și poftelor din fire, să fii cu sufletul în păcat, că l-ai pe Iisus mire. Fă doar acestea ce să cer, de vrei să ajungi acasă, la Solomon acel din cer, al lui Iisus mireasă, să ne întâlnim la nou altar, la nunta-s pregătită. O, fie-ți ceasul acesta dar! Trezirea Sunamită. Amin.